Sega! Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Din păcate, de acum înainte, cum să vă zic, eu o să filmez, dar din păcate, nu am de ales o chestie. Să mă auziți pe mine, o să auziți ce se aude. Deci, astăzi o să jucăm Sonic the Hedgehog 2, dar din păcate nu o să puteți să auziți ce se aude pe joc, doar eu să pot auzi și o să mă puteți auzi mine. Acest joc, nu știu dacă cineva se mai joacă în această perioadă, adică 2024 Sonic, dar e un joc, e un joc atât de fain, deci vă zic de pe acum, dar e și greu. Da, sunt aici, am intrat și cred că unii dintre voi știți dacă ați văzut filmul și chestii, dar asta e chestia, că acest joc are o perioadă și el. Și astăzi o să ne jucăm. Eu am terminat jocul, deci să nu credeți că ceva și nu știu ce. Adică știu zonele și chestiile, dar nu asta contează. Și contează că astăzi am lag. Reclamă. Da, din păcate jocul ăsta cam dă reclame și păi nimeni nu prea se mai joacă și nu prea e bine. Dar uitați, reclamă. Deși durează ceva să facă reclamele astea, ceea ce mă enervează. Și ce mă enervează e că și reclame de-astea lungi. Adică, nu prea poți să zici că... gata, uitați. Așa, distrați așa puțin. Deci, băi. Mamă, dar ce mă enervează chestiile astea. Deci, uitați-vă. Cum dă aiurea? De asta pierd și timpul și ceea ce mă enervează. Și să vezi chiar îmi dă ceva. Fii atent că nu se termină așa ușor. Băi, nu mai merge ce șnițel. Așa, gata. Am cam lag, deși totuși am de zone aici, dar nu o să... Pentru că am terminat deja și... Miss Cave, Olocean. Aș merge cu un no save mall? Sau hai să mergem cu... hai cu no save-ul, pentru că serios nu vreau să-mi pierd aici chestiile și hai să mergem cu un Tails așa. Nu o să aleg Sonic sau Knuckles, dar o să aleg Tails, pentru că e unul dintre personajele mele favorite. Gata, deci fiți atenți, că știu ce fac. Chiar dacă vă întrebați, dar ce jniță faci aici, adică de ce ai apăsat atât de mult acolo și chestii, o să știți. Vedeți? Apăsați mult pe Sega, apoi țineți două degete, unul în stânga și unul în dreapta, arătătorul, și vă dă chestia asta. Și vă întrebați, dar ce e asta? Nu știu de câți dintre voi știți, dar poți să dai pe butoanele astea să te joci pe ce mai vrei tu. Ai și codul, dar nu o să le bag. Și hai să mergem. Nu o să aleg Wing Fortress, ZX, Hidden Palace Special Stage. Hai că aș merge cu... nu. Mamă, nu m-am mai jucat și nici nu mai știu cu ce să mai merg. Hai cu un casino, n-ai drum. Așa. Deci, mulți dintre voi știți... Mamă, dar reclamele astea. Mulți dintre voi știți care e treaba și nu știu ce și nu știu cum, dar, jocurile astea chiar merită. Chiar dacă sunt vechi și... Toată lumea știe Sonic. Bine, dacă nu știți, vă pot explica ceva. Deci... este un fel... Sonic este un arici albastru care poate să meargă repede. Există două filmuri, dar eu le-am văzut pe ambele. Dar nu asta contează. Contează că există jocul și tu, ca de jocul ăsta, trebuie să te uiți de un tip rău numit Robotnik sau Eggman sau cum îi mai zic eu, cap de ou. Da, e ciudat. Și aici e complicat, că tu trebuie să salvezi lumea de tipul acela care vrea să o cucerească. Ce era să mor acolo. Așa, și tu
ești aici, nu e ceva fain, zici, bă, dar ce cu grafica asta de 2 lei? Păi, grafica asta de 2 lei reprezintă, e o grafică foarte proastă, bă, dar merită, adică e un joc super distractiv și e super greu, adică jocul ăsta a fost făcut în 1997, parcă, nu mai știu eu bine, că nici nu prea m-am mai jucat, nici nu m-am mai făcut chestii despre Sonic. Dar, mamă, bă, dar mă enervează partea asta așa că e energizant, așa să zic, bă, mamă, nu din nou, da, vedeți, deci sunt deja de 1 minut pe această lume, dar totuși, ce era să cred că, mamă, credeam că voi fi tuti, dar n-a fost. Și, da, jocul ăsta, am niște amintiri cu el. Mamă, să nu zină în fire să faci ceva. Vai de mine. Și da, cu vulpea asta poți să zbori. Ea are o putere specială. Sonic n-are nicio putere, se poate face build și chestii. Și Knuckles are mai multe puteri, să zic. Pentru că el se poate face parașută. Poate să se cațe pe pereți și poate să dea cu pumnii. Eu știu doar că poate să se facă... Nu îmi spune când... Nu spune când e Barbar și Tails. N-a fost bine, dar asta e. Credeam că o să-mi pice Robotnik și dacă îți pică Robotnik, aia cam asta să zic. Nu. Și cu asta fac și puncte, că vezi, acolo. Adică e ceva în care... Bă, poți să te distrezi pe jocul ăsta. Există și varianta multiplayer, dar trebuie să introduci o vârstă de peste 13 ani și... eu nu pot. Băi, Tails, o să mă împace. Mamă, vreau să fac niște scheme la final ca să pot să fac time bonus, link bonus. Da, deci și dacă arată chestia asta, înseamnă că ai un scor destul de bun. Adică reclamă, clar. Da, și... Da, nu o să mai încerc să mai trec pentru că vă dați seama. S-a auzit ceva. Ok, nu o să mai încerc să mai trec de ceva, nu știu ce chestii și... Acesta a fost episodul de azi, eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și să mai vreți episoade, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Ne auzim data viitoare, pa, pa!